Bună ziua, bine v-am regăsit pe frecvențele Europa FM și pe pagina de Facebook. Un minut până la ora 14 și câteva minute doar, până la și 5 minute, când președintele Klaus Iohannis face declarații de la Palatul Cotroceni, la finalul consultărilor rapide pe care le-a avut cu partidele parlamentare în această dimineață. Știm că liberalii au decis să-l propună ca prim-ministru pe Nicolae Ciucă. Până la declarația președintelui, suntem aici în studio, eu și Cătălin Striblea, să vă punem la curent cu ce s-a întâmplat până acum. PNL așadar a renunțat la propunerea de premier Florin Cîțu. Foarte interesant că Florin Cîțu a făcut declarații de unul singur fără generalul Ciucă în dimineața asta, după consultări, și a spus că nominalizarea generalului Ciucă este dorința sa. Haideți să-l ascultăm pe Florin Cîțu. Eu am făcut propunerea colegilor mei, o propunere care a fost acceptată de Biroul Politic Național. Ce face această schimbare acum, după ce susțineați că Partidul Național Liberal merge înainte doar cu Florin Cîțu premier și nicio altă propunere? Brusc s-a schimbat propunerea, Nicolae? Nu este brusc. Suntem într-o criză politică, ne-am uitat la probabilitatea de a trece un guvern în acest moment. Noi credem că aceasta este soluția pentru a debloca criza politică în care ne aflăm, o criză politică pe care nu a generat-o Partidul Național Liberal, dar pe care o rezolvă Partidul Național Liberal. Florin Cîțu, lider PNL și premier demis într-o scurtă declarație. De ce râzi? Zâmbim pentru că a spus că n-a fost declanșată de Partidul Național Liberal. Sigur, dar a fost rezolvată de PNL. Da. Convins. Vorba lui Ioan Oltean, politicienii trebuie să înghită o broască în fiecare zi. Iată și broasca lui Florin Cîțu. Publicul Europa FM însă merge dincolo de cuvintele pe care le scoate pe gură domnul Cîțu, că știe foarte bine ce s-a întâmplat și cum s-a întâmplat. Bun, acum, PSD s-a dus la consultări, n-a făcut nicio nominalizare pentru funcția de prim-ministru. Deci singura propunere până acum aparține PNL. Haideți să vedem ce a spus Marcel Ciolacu în legătură cu această situație. În momentul în care vom avea un prim-ministru desemnat, conform spuselor de ieri în Parlament, vom avea un dialog pentru crearea unei majorități. Și vom vedea ce decizie vom lua. Domnule Ciolacu, până acum spuneați că alegerile anticipate sunt singura de fapt modalitate să ieșim din această criză. Fără să vă întrerup, cred în continuare. Și totuși spuneți că sunteți deschis la un dialog cu cei de la PNL. Conștienți și eu și dumneavoastră și românii că în acest moment nu se pot face alegeri anticipate. Atunci îl susțineți pe Nicolae Ciucă doar pe o perioadă de timp scurt, astfel încât după să declanșeze alegeri anticipate? Cred că face ce mă întrebați dumneavoastră. Noastră face parte dintr-un joc politic. Noi sperăm responsabil, la fel cum îl dorim și de bună credință, cum îl dorim și noi, și cu parteneri de discuție. Liderul PSD, Marcel Ciolacu, după consultările de la Palatul Cotroceni, vă reamintesc în mai puțin de 3 minute, Klaus Iohannis, declarații în direct. Liderul UDMR, Kelemen Hulnor, declarat după consultări că ar fi de acord cu un guvern condus de Nicolae Ciucă doar ca o soluție de moment, de compromis, date fiind crizele în care ne aflăm. Pe palierul politic e o problemă și acest lucru trebuie spus. Mie îmi place să spun lucrurilor pe nume. Nu este foarte uzual în ultima perioadă, 50-60 de ani, în țările democratice, niciun militar, fost militar, în retragere nu a condus guverne. Sigur, putem găsi exemple Charles de Gaulle sau exemplul Eisenhower, dar erau alte vremuri. De aceea avem, din acest punct de vedere, și nu este o chestiune personală, oarecare reținere, dar înțelegem propunerea Partidului Național Liberal. Da. Sigur că e un semn de întrebare, ținând cont de funcționarea sistemelor politice democratice. A fost chiar o tradiție la noi ca armata, Ministerul Apărării, să fie condus de un civil. O tradiție care a fost respectată în ultimii 30 de ani. Nu mi-aduc aminte de al moment, poate cel cu generalul Loprea, nu? Care a fost militar la Ministerul Apărării.
el fiind general de justiție, da, și având o carieră militară. Dincolo de asta, generalul Ciucă spunea la trecerea sa în rezervă că nu are ambiții politice. Asta se întâmpla în 2019 și că ambițiile lui erau strict legate de Armata României. Haideți să vedem și poziția USR la finalul negocierilor. La finalul consultărilor n-au fost negocieri. Negocierile urmează, tot spun negocieri. USR a și convocat un birou național pentru luarea unei decizii în această după-amiază. Singurele declarații pe care le avem până acum sunt ale lui Dacian Cioloș, înainte de a pleca spre Palatul Cotroceni. Din punctul nostru de vedere, e nevoie de un guvern cu puteri depline care să aibă majoritate în Parlament în măsură să ia decizii importante în perioada următoare. Nu putem să susținem un guvern minoritar câtă vreme există posibilitatea de a construi o majoritate în jurul unui program de reforme. PNL-ul are de ales. Dacă vrea o astfel de majoritate, și cred că o astfel de majoritate poate fi constituită doar cu USR în jurul unui program de reforme foarte clar discutat și negociat, sau dacă vrea doar să treacă un guvern susținut din umbră de PSD, care azi zice că susține, azi zice că nu susține. Dacian Cioloș, în prima parte a acestei Aceasta a doua variantă enunțată de Dacian Cioloș pare a fi și cea către care ne îndreptăm. Informațiile culese de dimineață arată că USR nu va fi invitat la această guvernare, că va fi un guvern PNL-UDMR. Să vedem în ce măsură trece Chelemen Hunor de chestiunea cu militarul. Și că, apar informații acum noi, PSD se pregătește să susțină punctual un guvern minoritar vreme de 6 luni, adică îi va acorda votul. Aici va fi foarte interesant să vedem cum justifică domnul Ciolacu, care cred că n-au trecut 5 zile de când în acest studio vorbea de alegeri anticipate și tot felul de lucruri de genul acesta. Asta e varianta care ni se conturează în acest moment, adică PNL, eventual UDMR, fără USR, guvern minoritar susținut de PSD. Uite o schimbare de această dată. Klaus Iohannis vine să facă anunțul împreună cu cel pe care îl va desemna candidat pentru funcția de prim-ministru, care să adune, să coaguleze o majoritate. Chiar acum îl vedem pe președintele Klaus Iohannis, intrând în sala din care de obicei face declarațiile publice, însoțit de Nicolae Ciucă. Asta nu s-a întâmplat nici la domnul Câțu. La domnul Cioloș cu siguranță nu. La domnul Cioloș cu siguranță nu s-a întâmplat nici la Viorica Dăncilă acest anunț. E o noutate la ultimele guverne. Am încheiat consultările cu formațiunile parlamentare, consultări pentru găsirea unei soluții guvernamentale. Discuțiile de astăzi au fost considerabil mai bune, după părerea mea, decât ultimele discuții. Am reiterat la fiecare întâlnire că acum este nevoie de o soluție reală. Acum criza politică trebuie să se încheie. Acum este nevoie de un guvern care se apucă să rezolve problemele care îi preocupă și pe români. Trebuie să terminăm cu această criză de preocupări care țin doar de politicieni. Această criză a durat deja prea mult, este inadmisibil să continuăm în acest stil. Avem criza pandemică, avem o situație dramatică în spitalele din România, iarna bate la ușă, prețurile la energie cresc și chiar dacă acum avem soluții pentru aceste chestiuni, este nevoie de un guvern cu puteri depline pentru a pune în practică soluțiile pe care le-am gândit. În acest sens, am fost foarte mulțumit și bucuros că Partidul Național Liberal a venit cu o nouă abordare, s-a votat acolo în unanimitate un candidat care mi-a fost propus în persoana domnului Nicolae Ciucă,
aici prezent, analizând întreaga situație, discuțiile și trăgând concluziile care se impun, am decis să-l desemnez drept candidat pentru funcția de prim-ministru pe domnul Nicolae Ciucă. L-am invitat să vină împreună cu mine în fața dumneavoastră și îl rog în continuare să spună câteva cuvinte. Vă mulțumesc, domnule președinte. Am înțeles încredințarea acestui mandat ca pe un gest de responsabilitate pe care trebuie să îl avem în aceste momente dificile pentru a putea să depăși, pentru a putea depăși situația de criză în care ne aflăm, astfel încât cetățenii să poată să beneficieze de tot ceea ce poate un guvern în deplinătatea sa să ofere prin deciziile și acțiunile pe care le întreprinde. În acest sens, vom negocia cu toate forțele responsabile, astfel încât, într-o perioadă de timp cât mai scurtă, să reușim să alcătuim guvernul și, de asemenea, să negociem cu toate forțele responsabile, astfel încât guvernul propus să poată să fie, aprobat în Parlament. Vă mulțumesc! Domnule prim-ministru desemnat, vă doresc mult succes în negocieri și în formarea guvernului. Iar dumneavoastră vă mulțumesc și vă doresc multă sănătate. Nicolae Ciucă, în calitatea sa de prim-ministru desemnat să coaguleze o majoritate. Generalul Ciucă este general în rezervă, are 54 de ani, e născut la Plenița în Dolj, este singurul general român care a participat la lupte, a fost combatant în anul 2004 în Irak, a condus trupele române la bătălia de la podul de peste Eufrat, a fost șef al statului major general desemnat de președintele Iohannis, a existat o încercare de înlăturare a sa în timpul guvernării Dragnea, dar și-a recâștigat postul în instanță. În 2019, generalul Ciucă și-a dat demisia din armată și a anunțat că intră în politică tot cu scopul de a îmbunătăți funcționarea armatei române. Are o relație foarte bună cu președintele Iohannis și a mai fost preferat odată pentru funcția de premier atunci când a avut loc schimbarea dintre domnii Orban și Câțu, dar nu s-a ajuns la un rezultat. Haideți să vedem la ce să ne așteptăm din acest moment încolo. Nicolae Ciucă spunea că va negocia, citez, cu toate forțele responsabile și speră că într-o perioadă foarte scurtă să avem un guvern. Un guvern cu puteri depline este o formulă pe care o tot auzim de la politicieni astăzi, însă chiar și aici există niște nuanțe. Cristian Preda, politolog în direct la Europa FM, ne ajută să înțelegem puțin contextul și bună ziua, domnule profesor! Bună ziua, doamnă, mulțumesc pentru invitație! Să ne spuneți la ce să ne uităm, la ce să fim atenți de acum încolo. Cred că sunt două elemente importante, așa cum se prezintă lucrurile acum. Primul este poziția UDMR, fiindcă liderul Uniunii Maghiare a exprimat rețineri, nu față de persoana generalului Ciucă, a spus el, ci față de faptul că e vorba despre un militar. În al doilea rând, cred că trebuie să fim atenți la felul în care PSD va proceda. Spun asta pentru că până acum, de săptămâni bune, PSD a cerut alegeri anticipate și e evident că dacă PSD susține candidatura lui Ciucă, abandonează obiectivul organizării de alegeri anticipate. Așa, pentru că un al doilea guvern picat ne apropie foarte mult de perspectiva alegerilor anticipate. Cred că astea sunt cele două elemente cheie, pentru că proiectul Iohannis Câțu, înțeleg că sunt perfect aliniați în această privință, este cel al unui guvern minoritar. Și asta e ultima observație pe care aș vrea să o fac. Până acum toată lumea înțelesese că un guvern majoritar nu e posibil cu Câțu premier,
Iată că acum pare că pentru liberal niciun guvern minoritar cu Câțu nu este posibil. Asta e, după părerea mea, o mare surpriză. Care ar putea să arate ce anume, domnule profesor? În opinia mea, este o debusolare totală în interiorul Partidului Național Liberal. Consider că această debusolare are o cauză, și anume prezidențializarea partidului. Faptul că deciziile nu sunt luate în interiorul PNL, ascultând diversele facțiuni, punând pe masă diverse soluții, ci primind ceea ce vrea într-un moment sau altul președintele. E regretabil că se întâmplă asta și nu o spun dintr-un punct de vedere partizan, ci o spun din perspectiva felului în care arată regimul nostru. E un lucru regretabil pentru că președintele Iohannis nu are o experiență politică semnificativă, vreau să zic în sensul unei experiențe de partid, și pare să se fie aventurat pe un teren unde schimbă opiniile și strategiile într-un mod straniu. Săptămâna trecută, cum v-am amintit, s-a desemnat drept candidat la funcția de prim-ministru pe Dacian Cioloș, care îi propusese în întâlnire o majoritate împreună cu PNL și UDMR, și toată lumea a înțeles că președintele susține ca premier tocmai pentru că susține o asemenea majoritate, pentru că imediat după aceea descoperim că de fapt era o capcană, era un soi de bătaie de joc, ceea ce, în fine, nu e un gest care se mai poate fi comentat. Cred că avem o serioasă problemă de articulare a sistemului politic și numirea unui militar nu e decât un pas suplimentar către o surpare a regimului politic. Îmi măsor vorbele, dar cred că România de astăzi are dreptul la un regim civil și la un regim care să fie legat de valorile statului de drept și în care dezbaterea politică, nu ordinele, în care dialogul forțelor politice, nu alinierea, să fie regula. Să fie vorba, domnule Preda, Cătălin Stribleasăn, să fie vorba despre nevoia de ordine și aplicarea unor măsuri dure în chestiunea pandemică? Poate populația are mai multă încredere într-un militar și atunci termenul dat de PSD de 6 luni se explică, domnule, rezolvăm chestiunea asta, după 6 luni îl dăm jos pe generalul Ciucă, revenim la democrația cunoscută. Domnule Striblea, eu privesc o chestiune într-o perspectivă istorică. Într-o perioadă similară din perspectiva stării sanitare la sfârșitul primului război mondial, e drept că atunci n-aveam COVID, ci aveam ciumă și holeră, soluția care a fost găsită a fost generalul Averescu. A fost un dezastru pentru țara. În 1940, soluția pe care Carol a găsit-o în fața debuzolării pe care o producea al doilea război mondial a fost generalul Antonescu. A fost un dezastru pentru țară. La fel a fost un dezastru pentru țară numirea generalilor Rădescu și Sănătescu după sfârșitul celui de-al doilea război mondial. România nu trebuie să revină la o cultură politică în care găsim salvatori printre generali. Repet, suntem astăzi o țară membra Uniunii Europene și dacă vrem o viață mai bună decât în secolul trecut, trebuie să gândim în termenii unui regim civil, în termenii unei competiții politice și a unui dialog democratic. Uitându-vă... În termenii în care un președinte slab numește un general care să ne încoloneze. Uitându-vă la scena politică, domnule profesor, care ar fi fost soluția? Ce altă opțiune vedeți? Există, în opinia mea, tocmai pentru că o stare de criză, fie soluția negocierii unei majorități în jurul valorilor de care am pomenit, în jurul valorilor cultivate de bine de rău din 2007 până astăzi, de când suntem membri ai Uniunii Europene, dacă o asemenea majoritate nu este posibilă, soluția este cea a alegerilor anticipate. Peste tot în Europa, atunci când o majoritate nu mai este posibilă cu ponderea formațiunilor politice din Parlament, se merge la alegeri. În niciun caz nu se sună la cazarmă. Cetățenii decid la urne dacă politicienii, așa, cei care sunt aleși într-un moment, nu sunt capabili să formeze o majoritate. Dar ce-ar rezolva, cum s-ar schimba lucrurile din perspectiva resursei umane, resursei de leadership, domnule profesor, dacă am avea alegeri anticipate acum? Cum ați vedea așezată
scena politică, diferit de ce se întâmplă în momentul ăsta? Cred că după un an în care am văzut cum au pus problema și partidele care au convenit să alcătuiască o majoritate și cele care au fost în opoziție, vom avea la urne, dacă recurgem la această soluție, o configurație foarte diferită de cea de acum 10 luni. Așa. Pentru că electorii, cetățenii români, au avut o experiență ieșită din comun în această perioadă. Disprețul față de problemele reale legate de starea sanitară, aruncarea în bătălii politice care au durat luni de zile, incapacitatea de a negocia într-un mod inteligent în interiorul unei coaliții soluții politice, toate astea ne-au condus la niște decizii. Și sunt convins că, la fel ca și mine, o majoritate consistentă a cetățenilor s-ar exprima astăzi cu totul altfel. Repet, e bun orice alt guvern care rezultă din alegeri decât o improvizație a unor forțe politice parlamentare care au un raport dezastros, incapabile să facă o majoritate. Atât mai important este să evităm situația în care dăm comanda unui general. Ca cetățeni în pandemie, domnule profesor, care este lucrul minim pe care trebuie să-l așteptăm de la viitorul guvern? Niște oameni în portofoliile care să știe despre ce e vorba și nu persoane care descoperă la fața locului ce e domeniul de care se ocupă. Și sunt convins, am spus-o de foarte multe ori, că există în toate partidele democratice, insist asupra acestui lucru, competențe care să fie țintite. Că putem să găsim oameni care se pricep la transporturi, nu aventurieri, că putem să găsim oameni care se pricep la finanțe. Totul este ca alcătuirea majorității să fie reprezentativă pentru ce înseamnă societatea românească. Și cred de aceea că orice aventură suplimentară, după grafele nenumărate din ultimele luni, trebuie evitată. Mulțumesc pentru analiză și pentru intervenția în direct la Europa FM. Cristian Preda este decan al Facultății de Științe Politice a Universității București, un om cu experiență în politică. A fost consilier prezidențial, europarlamentar, un om care știe mățăraia partidelor, să spunem așa. Eu o să revin cu noi reacții la 3.20. La rațiunea zilei. La rațiunea zilei. N-ai mult timp, doar o oră până atunci. Doar o oră, dar o să adunăm ceva informații și n-am apucat să zic că mâine Deșteptarea României merge la Oradea. Da, discutăm despre administrație publică și cum arată orașele din România, da? Până la urmă ne întâlnim cu Ilie Bolojan, nu? Adică omul pe care nu l-am văzut, deși lider informal al PNL, nu l-am văzut încă și nu l-am auzit, dar o să-l auzim mâine. Ai ocazia inclusiv pe această temă. Bun, rațiunea zilei la 3:20 în această după-amiază. Între timp, evident că vă ținem la curent cu tot ce se întâmplă pe scena politică. Vă spuneam că este o ședință a Biroului Național al USR în aceste momente chiar, plus reacții din partea, desigur, PSD, UDMR, acum că Nicolae Ciuc a fost desemnat să coaguleze o majoritate. Vă mulțumim pentru atenție. O zi bună pe aceeași frecvență cu noi. Ediție specială cu Alicia Cupescu și Cătălin Striblea la Europa FM.